Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. O să vă las câteva secunde să vă hotărâți în a vă alege varianta, dacă nu puteți pune pauză și continuați după. O să vedem și de această dată ce vor să ne spună cărțile, mai ales în situațiile de trio. Oare va renunța la cealaltă persoană pentru voi sau renunță la voi? Bun, dar hai să începem cu prima variantă, da? Hai să vedem care este situația aici la voi. Vedem care este situația aici la voi. O să pun cărțile așa. Aici ce pot să văd? Văd că este comunicarea, sau cel puțin comunicarea cu această persoană este mai mult prin intermediul mesajelor. Dar totuși să vedem ce vor să ne mai spună cărțile altceva. Vor mai multe dintr-o dată. Oare așteptați un rezultat final și voi să știți exact ce se întâmplă? Această persoană despre care vorbim este o persoană destul de imatură, este o persoană destul de visătoare care nu vede obstacolele, care nu vede ceea ce poate pierde, că dacă aleargă prea mult, cum se spune, dacă fugi după prea mulți iepuri, s-ar putea să nu prinzi niciunul. Ei, cam așa este această persoană, încearcă, însă nu se gândește și la ideea că poate, într-o bună zi, vă poate pierde. În permanență își dorește un nou început, alături de o altă persoană, își asumă foarte multe riscuri, dar dă dovadă de o inocență ieșită din comun pentru vârsta pe care o are. Și în permanență se consideră, și nu doar că se consideră, dar și își dorește să fie un spirit liber. Mă scuzați. Face foarte multe acțiuni, în primul rând, negândite. Nu este că stă prea mult și se gândește. Da, în permanență se duce, filtrează cu alte persoane până obține ceea ce își dorește, până le cucerește, după care renunță, se întoarce înapoi la voi și vă spune că își dorește să rămână în preajma voastră, că își dorește să rămână în viața voastră și că își dorește un nou început cu voi. Dar acest nou început este de fiecare dată pentru că în continuare acționează cu foarte multă imaturitate. Nu înseamnă că dacă îi explicați că a greșit, dacă îi explicați că nu face bine ce face, își schimbă ideea și face lucrurile altfel sau acționează într-un mod diferit. Nu, va acționa în continuare la fel. Voi, într-adevăr, în momentul în care această persoană vine la voi, vă bucurați foarte, foarte mult, pentru că aveți impresia, sau cel puțin această persoană vă lasă impresia acum că și-a învățat lecția și nu va mai greși față de voi. Doar că, din păcate, lucrurile nu stau chiar așa. Voi, într-adevăr, iubiți această persoană, aveți sentimente față de această persoană și chiar de multe ori aici cred că voi sunteți
cea, da, în funcție de dacă sunteți bărbat sau femeie, cei care vedeți acest videoclip, sunteți în permanență voi care faceți primul pas. Voi sunteți cele care mergeți spre această persoană cu împăcare, cu iubire. Voi, aș putea să spun că aici, în această relație, voi sunteți persoana care iubește mai mult. Voi sunteți persoana care este sinceră. Voi sunteți persoana corectă, persoana care își dorește ca lucrurile să evolueze în această conexiune. Voi sunteți în stare să mergeți la ușa persoanei sau chiar să-i faceți un mesaj, să-i faceți o invitație, să-i faceți o propunere, poate chiar de o ieșire romantică, doar pentru a atrage această persoană înapoi în conexiune. Însă, aici trebuie să fiți un pic cu băgare de seamă. De ce? Că indiferent cât de mult vreți voi ca această relație să evolueze, cât de mult vreți voi ca această relație să aibă un final fericit, lucrurile nu sunt chiar așa. De ce? Pentru că această persoană ascunde foarte multe lucruri față de voi. În primul rând, ascunde faptul că vă trădează, ascunde foarte multe lucruri, poate și din alte puncte de vedere, nu neapărat din nu doar din acesta al înșelatului. Este genul de persoană care face rău intenționat. Dacă voi îi spuneți, uite, nu te mai comporta așa că nu-mi place, că mă rănești sau ceva de acest gen, face cu intenție lucrul acela. Este o persoană destul de egoistă care vrea lucrurile să se facă doar în stilul său și doar pentru el sau pentru ea. Aici voi trebuie să vă gândiți foarte bine dacă vreți să mai continuați această conexiune cu această persoană, pentru că este foarte clar că este situație de trio, este foarte clar că e genul de persoană care în continuare va încerca să cucerească, nu neapărat că acum gata, dacă voi credeți că s-a îndrăgostit de voi, gata, nu o să mai cucerească altă persoană, mai ales că v-am spus, în această relație voi sunteți persoana care iubește mai mult, voi sunteți persoana care pune acele baze de sentimente profunde. Cealaltă persoană e așa, mai visătoare și exact ce spuneam, este mai inclusiv mai zgârcit în sentimente. Este inclusiv acel gen de persoană care nu este în totalitate deschis față de voi, nu este deschis nici în discuții, dar nici în sentimente. Își urmărește propriul interes și cam atât. Aici, așa cum am spus, este clar situație de trio și mai este o situație că cealaltă persoană recurge la tot felul de lucruri mai puțin drăguțe pentru a manifesta această persoană, pentru a atrage această persoană în viața sa, adică în sensul de a renunța la voi în favoarea celeilalte persoane. Este clar că voi această situație, această relație nu o veți putea duce la infinit, pentru că sunt foarte multe urcușuri și coborâșuri, sunt foarte multe plecări și reîntoarceri și nu o să puteți accepta acest lucru la infinit. Dar hai să vedem dacă totuși această persoană se gândește să rămână alături de voi. Hai să vedem dacă se gândește să rămână alături de voi. Cei care vedeți acest videoclip. Bun, da, chiar dacă sunteți căsătorită cu această persoană, v-am spus, această persoană nu înseamnă că vă este fidelă. În relația cu voi bate pasul destul de mult pe loc, indiferent cât încercați voi să aveți niște discuții cu această persoană. Este acel gen de persoană care se crede un bun strateg și suficient de înțelept încât voi să nu aflați despre escapadele sale
Și știți cum se spune, hoțul strigă hoțul, în sensul că înșală, dar vine acasă și face scene de gelozie, ca și cum voi înșelați persoana, nu persoana vă înșală pe voi. Eu nu cred că voi veți suporta acest lucru la infinit, dar acum bineînțeles că depinde de energia fiecăruia dintre voi și de răbdarea fiecăruia dintre voi. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate potrivi tuturor. Dar, da, această persoană este o persoană destul de imatură, este o persoană care nu se gândește cât rău vă face, este o persoană care se gândește doar la interes propriu. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Hai să vedem și pentru varianta cu numărul 2. Da, varianta cu numărul 2, aceste cărți. Hai să vedem. Aici, din punctul meu de vedere, la varianta numărul 2, cei care ați ales varianta numărul 2, se întâmplă anumite schimbări. Dar hai să vedem ce schimbări vor avea loc. Da, văd că și aici schimbările sunt mai mult de partea voastră, dar vom vedea până la final. Bun, ideea este aici că, bun, vorbim în primul rând despre zodii. Avem zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, avem zodia Săgetător, avem zodia Rac, avem zodia Taur, avem Capricornul, Leu, da? Dar bineînțeles că pot fi și alte zodii, nu știu de ce, în fine să spun că este inclusiv și Scorpion. Voi ați avut foarte mare încredere în această persoană la care vă gândiți, ați crezut că este sufletul vostru pereche sau poate chiar sufletul vostru geamăn. A fost o alegere destul de armonioasă în sensul că această persoană a avut acel ceva care v-a atras destul de mult și chiar ați simțit o conexiune la nivel spiritual față de această persoană. Plus că văd că între voi doi este o dorință sexuală foarte mare care vă atrage pe unul la celălalt. Dar cam asta vă atrage foarte mult, mai ales din partea celelalte persoane, ceea ce ține de nivelul sexual, cu toate că voi aveți sentimente față de persoana respectivă, nu se pune problema, însă cealaltă persoană se gândește mai mult doar la partea sexuală, se gândește pentru că în rest, în a pune sentimente, în a se exprima ce simte pentru voi și așa mai departe, este destul de zgârcit. Dar n-ar fi nimic exclus aici să fie zgârcit inclusiv pe partea financiară, în sensul că nu v-ar da nimic din ceea ce îi aparține și poate de multe ori, chiar dacă vă întâlniți, este suficient de zgârcit inclusiv în vorbe, în a discuta cu voi anumite aspecte ale relației, ale vieții și așa mai departe. Dar pe cât pare și este o persoană zgârcită și egoistă, este o persoană destul de posesivă, o persoană geloasă, persoană care nu este deschis cu elementul de noutate și este o persoană destul de încăpățânată. Aici văd că este acel gen de persoană care își impune propriile ziduri față de voi, din relația cu voi, în sensul că vă spune atât ai voie să intri în viața mea, doar atât îți dau voie să comunici cu mine. Aici cred că voi sunteți, o parte dintre voi, aș putea să spun aici că sunteți cea de-a treia persoană. Dar bineînțeles că pot fi și excepții. Și de ce spun acest lucru? Pentru că văd că există oarecare comunicare între voi și această persoană, sau cel puțin în timp
relației cu această persoană a existat o oarecare comunicare, dar această comunicare trebuia să fie doar când vrea persoana respectivă, nu neapărat și când aveați voi nevoie de comunicare cu această persoană. Indiferent cât ați încercat voi să comunicați, să vorbiți cu această persoană, v-a dat probabil respins sau n-ar fi nimic exclus, chiar să vă și fi blocat în anumite situații, pentru că, bineînțeles, nu putea să vorbească cu voi din diversele motive. Dar este ceea ce trebuie să țineți cont voi aici, pentru că este o situație destul de repetitivă. Indiferent ce ați face voi acestei persoane, indiferent ce ar face cealaltă persoană, dar tot la voi se întoarce. Chiar dacă în acest moment sunteți separați, tot la voi se va întoarce pentru a continua această relație de amanți în continuare. Într-adevăr, vine la voi cu o propunere cum să procedați pe mai departe ca să fiți împreună, însă depinde doar de voi dacă acceptați sau nu acceptați această propunere, pentru că nu are niciun fel de scrupule în a vă face această propunere. Sau poate că vine și vă spune, uite, mai ai puțină răbdare că lucrurile se vor rezolva de la sine. Nu, lucrurile nu se rezolvă, aici depinde doar de voi câtă răbdare mai aveți, cât vreți să mai așteptați. De ce? Pentru că această persoană are doar interesele proprii și pentru a obține ceea ce își dorește de la voi, se și ceartă cu voi, nu e problema. Chiar dacă în rest abia mai vorbește, este posibil chiar în momentul în care voi îi spuneți ceva și nu îi convine, să devină foarte vocal. Dar în rest, la ceea ce ține de relația cu voi, la ceea ce ține de responsabilitate, la ceea ce ține de, poate de sentimente, este o persoană destul de zgârcită în a se exprima. E clar că la un moment dat vă veți sătura de toată această situație și veți căuta să luați totul de la capăt. Dar bineînțeles că această persoană va avea grijă să nu vă lase să vă continuați viața. Această relație de amanți poate să dureze inclusiv 10 ani, da? Sau poate că deja durează de 10 ani, până când pur și simplu vă veți sătura și veți pune punct și atunci chiar veți refuza voi să mai continuați relația cu persoana respectivă. Dar nu că această persoană va pune punctul. Această persoană este genul de persoană care nici nu vă ia, dar nici nu vă lasă. În sensul că nici nu se căsătorește cu voi, dar nici nu renunță definitiv la voi. Voi, din cauza acestei relații, din cauza acestei situații, veți deveni o persoană destul de plictisită de toată această situație și relație și chiar apatică și chiar veți ajunge să vă izolați singură, să rămâneți cumva într-o anumită zonă care să vă creeze un oarecare confort. Deci aici un pic de atenție în ceea ce se întâmplă, pentru că s-ar putea să dați pe toată lumea la o parte și să rămâneți singur sau singură din cauza acestei persoane. Dacă sunteți o persoană care sunteți foarte atrasă de partea de spiritualitate și chiar folosiți această parte de manifestare, să știți că răspunsul este da. Această persoană, indiferent cât ar refuza să vină la voi, să rămână cu voi, dacă voi folosiți partea de manifestare, doar că trebuie să o folosiți destul de mult și destul de des, pentru că această persoană, în momentul în care voi folosiți partea de manifestare, această persoană se împotrivește, da? Și atunci trebuie să tot o folosiți și să o reluați și așa mai departe. Până la urmă această persoană nu o să aibă încotro și o să vină să fie alături de voi. Dar este un exercițiu de ani de zile, pentru că această persoană nu se lasă atât de ușor ghidată de univers. Da? Este o persoană destul de încăpățânată. Dar hai să vedem
finalul dintre voi și această persoană. Finalul dintre voi și această persoană. Da, este o persoană destul de încăpățânată, este o persoană destul de rece, este o persoană destul de zgârcită. Un pic de atenție aici că această persoană vine și vă face tot felul de propuneri, da, așa cum am zis și puțin mai devreme, dar sunt propuneri false, sunt promisiuni deșarte, în sensul că promite foarte mult, dar nu face nimic din ceea ce promite. Îți doar lucruri pe moment pentru a vă ține în această relație și nimic mai mult. Și chiar dacă ar veni într-o zi cu o idee, da, și ceva care să fie destul de palpabil pentru amândoi, este o persoană destul de nehotărâtă. Și chiar dacă astăzi, să zicem, ia o hotărâre, mâine își schimbă hotărârea și spune că nu ați înțeles voi bine, că de fapt a spus lucrurile cu totul și cu totul diferit. Dar de asta v-am spus că această relație, această situație de amanți poate dura inclusiv 10 ani de zile, dar nu se schimbă nimic. Pentru o parte dintre voi, probabil că această relație durează deja de 10 luni, poate, sau poate chiar mai mult. În permanență ați sperat că lucrurile se vor schimba, că se vor schimba într-o situație benefică, da? Pentru că v-a promis foarte multe lucruri, pentru că v-a spus poate că nu se mai înțelege cu soțul sau soția, dar realitatea este că este o persoană destul de egoistă, atât în ceea ce ține de voi, cât și ce ține de cealaltă parte. Adică nu este genul de persoană care să își asume anumite responsabilități, măcar față de una dintre părți. Acum, e clar, depinde de fiecare dintre voi ce vreți să faceți pe mai departe. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!